Multă muncă în spate și respect de sine, concentrare maximă și rezultatul vine. Împreună am trecut prin multe bune sau rele, ne-am axat mai mult pe fapte și am lăsat vorbele. 15 ani de viață și un oraș bine informat de absolut tot ce s-a întâmplat, aflat la poale de munți. Încă suntem la înălțime, să se știe că vom fi mereu prezenți în mulțime. De când am apărut pe sticlă au trecut 15 ani. Am umblat peste tot să bine dispunem, am adunat fani, am crescut lângă voi. Acum avem și buletin, facem tot să iasă bine. Avem cu ce să ne mândrim, punem preț pe fapte. Vorbele sunt pentru unii, indiferent de eveniment. La fața locului suntem primii, ne deosebim de restul. Prin străduință și putere o să mai treacă 15 ani și lumea încă ne va cere. Sunt 15 ani de istorie ilustrată, mereu la datorie, o echipă organizată. Lumea povestește foarte bine, cine dorește Făgăraș TV, privește că te privește. Sunt 15 ani de istorie ilustrată, mereu la datorie, o echipă organizată. Lumea povestește foarte bine, cine dorește Făgăraș TV, privește că te privește. Sunt 15 ani de istorie ilustrată, mereu la datorie, o echipă organizată. Lumea povestește foarte bine, cine dorește Făgăraș TV, privește că te privește. Sunt 15 ani de istorie ilustrată, mereu la datorie, o echipă organizată. Lumea povestește foarte bine, cine dorește Făgăraș TV, privește că te privește. Sunt 15 ani de istorie ilustrată, mereu la datorie, o echipă organizată. Lumea povestește foarte bine, cine dorește Făgăraș TV, privește că te privește. Sunt 15 ani de istorie ilustrată, mereu la datorie, o echipă organizată. Lumea povestește foarte bine, cine dorește Făgăraș TV, privește că te privește.